Hai, ok. Hai, Salut. Băi, și cu 1000 de win-uri, mă. Hai, 1000 de win-uri. Da, sau ceva de genul. Hai, că belim. Salutare toată lumea, eu sunt Animation și astăzi jucăm Bedwars cu Assassin. Pasan. Hasan. Oh. Da, niște endstone. Fuck, merge albastru, cică, la diamante acolo, la copăr pe ăla. Ok. Bă, deci faceți drumuri în două direcții, trebuie să ne axăm pe una. Bă, Am căzut în voi. Bă, eu o să ne mai proști. Bă. Ce faceți, mă, acolo? Nu știu, man. Faceți voi ceva. Vezi că vine... faceți drumul albaștri, ok. Albaștri... Au plecat albaștri, what the fuck? Bă, nu sunt albaștri, nu sunt albaștri, nu e echipa albaștri. Bă, da, era, dar a ieșit ăla. Lutați de acolo. Hai, perfect, atunci. Avem drum, fac bă. eu roșie pe acolo. Bă, cred că vin roșii acum pe Sau? noi. Da, îi stau pe la... Pe acolo, pe mijloc și se uită la noi. Nu vă mai uitați, mă. Batul nostru, la echipa adversă, la echipa noastră, Lasă. care era cu mine omori, s-o ținut un cai, omul. S-o du-te. Așa, e, bro, băieți. Hai că să e mai bun. ținut iștonii. E. Bă, am uitat că m-am văzut meciul ăla trecut, Fireball. Hai că las la mine acum. Ține. Nu pune cu lână, hai că e bun, lână. Au pus asta cu lână, hai să punem cu lână, dă code de defense. Hai că mă axez și eu, vin și eu înată. Da, l-au băgat cel mai... Asta heal put, mamă, cel mai... Da. Cel mai... Bă, roș! Ia, băga mea și o caleta. O murit ăla. A murit? Mi s-a părut că... Nu știam, mi s-a părut că e aici. Da, era departe. Stați toți aici, bă! Plecați aici! Nu mă las, du-te să iau și eu, nu știu. Mă duc la blue. Sos red. Hai da, pula mea ce-a făcut ăia, mă. Pădunclel. Uite un red. Mă să-l iau. Dacă tot se eliminăm echipa. Sau... Dream. Uite-l. Îi mă duc pe el, cred că nu mai... Du-te la verzi, la galbeni. La galbeni, aia speedrunneri. Ok, o să mă iau pe la... roșu. Uite, ies aici, asta e și eu. La galben, du-te, mă. N-au cale, adică îs la roșu, de-aia zic, știi? Și eu iau pe... Nu! Nu l-am luat, băga mea și... N-am pus tu voi? Mă sponez. Nu, că noi eu ducem bine... Bine că sunteți toți aici. Mai avem aici. Bă, toți astea să aici? Hai că e bun, stăm toți diff. Bă, dar ne-a făcut galben drum acolo, vezi că au high ground. Să nu vină rapid pe aici. Lasă-mă că îi distrug eu. Nu. Bă, vin galbenii! Vor să te răzbune pe mine că... Mamă, Yuri, bă, Yuri, ăla e popee! Bă, m-a avut lag! Gata, le-am luat. Jung, mă, nu Yuri, Jung, scuzați, domnul Jung. L-am luat pe Jung. Stai cam 12 gol și nu vreau să-l pierd. Mama, bă, să iei de treabă, acum vă iau pe aia pe sus. Mama lor, mă duc la... E unde e Yellow? E pe lângă... bă, Yellow e lângă... Nu. Bă, acum, bă. Să nu pe mandu, nu am să trec de asta. Am lag! Cum n-ai, bă, m-a luat? Vezi că e one shot, Dar are... e... Hai! What the fuck? Nu, stați aici! Am lag, mi s-a blocat. Ăla a căzut! Cum a căzut ăla? Nu, TNT, are TNT! Hai, bă, TNT cu aia, hai cu TNT-ul! Ula lăune! Ce, cum a căzut? Vezi că vine pe sus. Hai să vină, bă! Bă, dar cum a căzut? Hai băieți! Salut băieți! Hai Jung! Bă, ce-i cu hai gata? Cum? Bă, mi-au dat 2 hituri, eram jumătate de viață, eram efectiv... Iar a căzut ăla în
Bă, ăștia-s buni. A murit Jung. Mulțumesc lui Dumnezeu. Oh, eu m-am dus la ei, mă, eu le spart patul. Mă le. Hai. Nu, tu apără acolo. Încerca să nu eu mor. Ah, Petru. Lasă-mă. Am mă, dai, le-am spart patul. I-am luat. Gata, i-am câștigat, mai sunt 3. Îi luăm, ăștia au urcat de voitori. Mă, așa pur. Parcă văd că ăștia mor așa în void. Bun meci. Unde sunt? Unde-s bă ăștia? Vai în bază. Da? Nu se... Fac! Bă, dacă eu pot merge la albastru. Gata, l-am dezactivat. Ah, mai luptați și voi, na. Solare. Eu încerc să iau cu voi. Să moară ăla că l-a ultat el, mă. Stilci un Dumnezeu. Le-am arăcat pe unul, l-am luat pe unul, l-am luat pe unul. Nu l-a ultat. Mai sunt 2. Încearcă ăla să vină la noi. Hai, n-ai. Omorâți-l, mă, că... Eu am business cu domnul Jung. Bă, TNT! Bă, nu! N-ai șans. Nu! Nu! Da, mai e unul las. Mai e Jung ăla. Jung. S-a răzbunat omul. Vezi, nu cădeți acum în voi cap. Hai. Uite-l. A, nu. Nu știu. Dar nu că tot poate să ne ia de unul singur, noi suntem 3. A, uite. What the fuck? No! Asasin? Unde-i Jung? Unde-i? A, l-am văzut! E la diamant, e la roșu. Jung. Noroc Animation, mă răzbună, mă, i-au făcut Mă un kill în răzbună. pulă, mă. Du-te în mama ta de prost. Bă, dar cum dai, bă? Cum n-ai bătat atât de mult? Nu! Cum dădea așa de mult? Ăla avea autoclicker. Stai că mai e. Nu, ăla e ceva, ăla e hacker, clar, mama lui de om. Copilul. Da, bă, nu, uite, deci... What the fuck? Armură de aia, uite coache. I-am luat Pichi și Târnăcop. Asta e jumătate, vreo 32. Să-mi iau și niște blocuri, sabie, nu cred am să fac. Nu prea deja au făcut un drum la diamante. Ai, deja suntem țintă ușoară, bro. Hai că merg cu ăsta la... Vine și-o, vine și-o. Merg la chinezoi. Ok. Băi! Nu am... Ia... Ok. Fuck you. Băi, văd că vin și eu. Bine, bă! Bine, bă, eu, din prima. Așa. Dacă vin și eu. Mor, așa. Dream. Muriți, bă! Stai că scot verde aici și eu mor. Mor. L-am luat. Bine, bă. Bă, ce era din prima. 41 de gold! 41! I-am luat pe toți. Na. Bun, hai. Stai. Arc. De la Blanao. Bă, eu nu prind niciun credit, mă, că... Bravo, bă, Sane. Nu, eu n-am primit niciun credit, mă, că... Bravo mie, bă, că... Bravo, bă, Sane, epic. Ai reușit. Am făcut ceva. Am făcut în toate meciurile astea, Da. am făcut în sfârșit, da. Da, bă. Am luat și eu, uite. Vreau să văd. Lasă-mă, mersi. L-am spart. Nu! Le-am spart, bro. Nu l-am spart. M-a lovit fix când le-am spărgeam patul. Bun! Perfect. Salut. Da. Actually, mai am și un... de ăsta. Salut. Au. Fuck, au ceva. Le sparg aici. Mor! Yes! Le sparg? Bun. Bun. Așa, hai că am reușit. Cazi, bă! Nu am făcut șoner. O mea are high ground. Acasă stăm void. Nici că nici măcar nu l-am luat, gen. Hai la albastru, mai sunt ăia, dar e ce naiba fac.
Mai e doar unul de la albastru, mă. Două fireball-uri, da, știu. Două fireball-uri. Dar nu sunt de ăla. Adevărat. Habar n-am. Ăla. Hai să mergem. Hai să căutăm pe sus, hai să Mă căutăm duc. pe sus, da? Mă duc la albastru, la ei în bază cu nu știu. Eu să la ei, nu-i... A, uite-l! A căzut. GG. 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 Frumos, frumos. Bă, Stai să frumos. Da. bun, hai. Au jucat bine. Am jucat. Ăla, Omara, celălalt căcat de la noi, a plecat. Lol, stai că faci. Nu, a căzut în voi, domnul. Oh, e da gold. Mersi, bro. Da, mie gold. Cel mai defense. Omul meu îmi dropează. Stai un pic. Bă, Animation a făcut... Bă, ăsta aruncă gold. A făcut o cruce. Hai că e bun. Înseamnă că o să reușim să fim păziți de Dumnezeu. De Dumnezeu. Doamne. Hai, Nu. un pickaxe. Nu. Te rog, nu. Te rog să nu spui că... Vine? Cine vine? Care vine? Mi-a picat netul. Olea că dar nu mă scos bine. Era frică că nu scoate. Bă, faci tu defense, da? Da, bag, stai. Bagă-le, că am luat și sabi. Mă, să mai calculezi defense, bag acum blocul random, că merge. Da, tot, da, exact. O să iau wood și mai bag... Bă, ăsta e atât de prost, nu poate să fac un pod în pula mea. Unde e? Care? Ăsta tot cade pe podul ăla, bă. Ce? Tot încerc să fac un pod și nu iese. Săracul. Bă, și ăla Spidey, mă, care era unul pe făcea drumul direct ăla acolo de nu știu cât Mergea așa, zbura așa aici. Hai, mă, ai reușit. Dacă te împing eu. Aleluia, mă, mamă, ce drum. Dă-la, dă... Hai, că... Mă duc la galben, așa, și-a făcut fortăreața, mă, ăștia și-a pus... Și-a făcut castel, mă. Nu... Da, și în jurul... Deci la 4 blocuri de wood, dar în jurul lui e castel, mă. Stai că nu mă văd, nu. Bă, te-au văzut, mă. Ba nu, mă. Stai barc. Nu m-a văzut. Taci că nu m-a văzut. Vine și ăla cu tine. Nu! A sărit! Naiba, lasă că acum o să ajung, că n-au nimic acolo. O sărit, mi-a simțit. Bă, dar știi care-i faza ăla? Bă, astea castelul ăsta e făcut cu hack-uri. Sau ceva. Da. Am văzut mult. Gata, am spart pat. Bă! Nu pot să spart. Gata, am spart. Bă, ce? Bă, ăștia nu mă dădeau în mine, mă. Ăștia credeau că sunt de-a lor. Eram îmbăguiți între... Ca lumea. Mor, bă, și tu. Ce vim aici? Ha, te știu, salut. Ha, am eliminat yellow-ul. Ha, gata? Da. Easy peasy. Da. Bă, ți-am skill-ul din prima, că a fost bun. Asta îmi vreau niște armură. Red, nu știu ce fac, n-a fost drop până la ei, nici nu i-am văzut. Ce mai ba fac ăștia? Oh! Fuck! Du-te! Eu mă duc la ei. În caz că... dacă e ceva. S-a activat doar un trap, deci înseamnă că s-a îndepărtat, probabil. Îs doi în bază. No! De ce nu s-au activat ambele trap-uri? Hai că e clară. Nu văd nimic! Mola. Înapoi. Futu-ți, mă! Ok, un nou match. Echipe... Asta noi suntem așa... ok. Ăștia de la... doar noi suntem 4. Bun. Și parcă... Stai un pic. M-ar fi să pierdem noi pe ei. Hai, Udif. Jeff Bot 69 și cu Velvet Sun. Că la albastru este scris pe Sharp 15 ora. Hai că e bun. Best shoot. Nina 03 Papi Reflex la verde.
Zelda Pam Pam. Uite, Zelda, asta e cu Zelda. Fuck, ăsta e speedrunner. Ăsta e... Ah, fuck. Le atacă deja. Băi! Băi! Bă, știam eu. Bă, ăștia... Băi, țărane, du-te. Unde? A murit? Băi, aici! Bă! Bă, asta e speedrunner. Ăsta e cică cel mai bun din coadzul ăsta. Da. Are ce mai căcaturi, e clar. Deja vine, dacă-l iau. Bă, dar n-are Am ce luat, face ăsta cu viața, mă. What? Mama, și m-a luat ăsta. Ăla e bun, e bun, e bun. Zelda. Bă, cum a sunat asta, că mă cheamă Zelda, țin vreau să suși pula Zelda. Bă, urât. Hai așa, bă, cum... A. Bine, dacă Zelda din Breath of the Wild mi-o face mie, asta nu mă plâng. Am marcat, l-am luat. Bă, stai, o filmezi, nu? Da. Cum naiba? L-am luat? Nu știu coaie. L-am luat. Pula. What the fuck? Nu a fost! L-am sus... Puh, s-a auzit, puh. Bă! Nu, chiar... A few moments later. Hai toți. A, vin și verzi. Hai, go! Ambush! Bă! Colțul! Ce naiba a fost asta? Cum? Nu știu. Băi, cum m-am dus așa? Prim moment am zburat un pic și apoi m-am dus. Nu. Iarăși! Oh. Nina, eu nu știu ce am făcut, mă. Nina, eu nu știu. Stai, mă, că ne atacă și Blue. Du-te, mă, de aici. Mă ocup eu de Blue. L-am luat pe Blue. Te ocupă-te de... Eu mă duc. Sus pula, Nina. Te-a luat? Te duci în pula, Nina. A, bă, e pe acoperiș. A sărit. Hai, Nina, hai. A pus TNT. Să pulă, ce să te duci în pulă. Nu! Mama, Nina, să... Vino, fă coa. Ia. Hai pe ăștia. Retrage. O să vin, mă, că eu am belit calasul. M-am dus. Ai murit? Nu, stai, știi că s-ar putea să mă mor ca prost în voi. Hai, dacă mor, să văd cum mori. Deci o să mor de 2 ori. Stai că vine aia de la verde. Hai, sinucide-te. Nu, mă, că am și golden apple. Asta e... Bă, dar ce spamează Nina! Așa, răzbunare. Mai răzbunat, mă, măsă. Bag un golden apple. Măsă, bro. Mai răzbunat, ai omorât-o pe Nina. Bă, iar ai venit? Nina? Bă, dar lasă-mă! Bă, da, tu mă nervezi. Hai, mă, că-ți din apă. Nu știu că aici am... Animation, no! De dracu de praf!